ce este? Una este un joc de cărți și o să vedeți pe parcurs. Dacă vreți voi să vă jucați unul pe telefon. Să vedem cu cine ne bagă. Eu bun la gust. Mam! Salutare fraților, ce bine v-am găsit la un nou episod. De data asta ne jucăm Uno. Dacă nu știți ce este Uno, este un joc de cărți și o să vedeți pe parcurs. Dacă vreți voi să vă jucați unul pe telefon, este simplu. Că așa mă joc eu acum. Haideți să vedem. Ma 5. Dă băiatul 1. Nu, băiatul 1-9. Schimb pe roșu, am și eu să schimb. Deci. Bun. L-a oprit pe băiat. Haide. Trebuia să dau. Stai aici. Ce cărți am? Deci, nu cred că mai câștig cu cărțile astea. Trebuie să scăpăm de cât mai multe cărți. Am făcut o prostie, poate. 6, da, și asta o schimba pe verde. Nu-i nimic. Fai de capul meu. Stai acolo. Dar nu-mi place că stau mult și eu o să pierd așa. Dați mă mai repede să nu am eu cele mai multe cărți. Haide. Un minut, picuțele mele. Eu cred că dau 8. Bă, ăla are locul 2. El cum de are locul 1 ăla? Haide. Cred că am făcut cred că am să pierd runda asta. Dar bine că am puține cărți aici. Fac. Nu, dar nu o să-mi scadă mult. Ce an... Hai, mă, dă și mie. Dai, mă, uite ce cărți avea ăla. Minus 46 de puncte. Toți am avut pe minus runda asta, da, asta se mai întâmplă. Minus un trofei. Asta e nașpa, că trebuie să joci. Bine că e și greu să spui ce exact. Haide cu cărți bune, bro. Văd că pai că m-am reconectat. Cred că m-a scos și cred că am vreo 30.000 de cărți acum. Cine pune ăla? Am de dat 2 cărți. Eu dau numai să iau, pot. Stai și ia și 2, Opă, dar și eu trebuie să iau să mă bată hamsterii. Nu știu, fraților, deci m-am uitat foarte mult la Pink și...
Și, bro, mersi. Și că el tot zice să mă bată hamsterii. Mi-a intrat și mie în cap. Am yellow. Cred că am să dau două la asta din dreapta, care cam puține. Pregătim doi. Hai, bro, te rog să... Ia două. Ia și două și stai. Wow, cât tare ăla din față. Bă, dă-i mă la asta din stânga ceva. Bă, dă să n-ai blue. Hai. Hai să dăm 6. Bine. Dăm ăsta. Locul 1, du-te încolo. Deci dacă dă careva... Fuck. Dă-i așa. Deci dacă ăsta are să pună... Cred că e locul 2 tura asta. Opta. Hai că tot am locul 1, tot am locul 1. Hai mă, dă-i mai repede, bobotule. Dă-i mă și tu. Dă-i mă. Și acum ne calculează kill, avea unul de stat, man. Minus 9 puncte, mie mi se pare bine. Loc 1. Dă-ți banii. Deci toți dau bani în afară de locul 1 și locul 2. Am câștigat top trofei și încă una bonus. Bun, fraților, haideți să mai băgăm un meci. Riscăm la păcăne. Am zis că era la păcăne și am dat jackpot. Bă, dar de ce începe mereu cu ăla din stânga? Că nu-i corect. Ăsta de 8. Da, lasă-l pe Cloudman, că... Haideți, băieții mei. Cam 3 minute durează o rundă până ți caută și... Nu da nimic, bro. Să scăpăm de ăștia. Bine, ai luat o carte. Pun 3-ul ca să scap. Bun, băieți, bă, eu mă duc bine, adică pe spate lejer de vară. Pune, te rog, 9. Mi-ai dat 2 cărți sau una? 2. Care? Eu cred că... Bă, du-te încolo. Zici că 3v1. Dă să n-ai, mă, și ia de acolo, așa, man. Și nu pui jos. Tu schimbi pe blue? Am și o bluță, fii atent de aici. Stai o tură. Ăla să nu dea unul și ăsta din stânga. Bine. Nu da unul, că nu-ți place unul. Fuck. Bă, dați-mă pe verde. Schimbați dracului pe verde. Fuck. Deci dacă ăsta are albastru... Te rog să ne iei albastru. Te rog să ne iei albastru. What? De ce eu? Stați puțin, că nu înțeleg. Adică de ce am luat eu așa multe? Haideți, fraților, că mai băgăm încă una.
Mamă, mi-a băgam la păcănele. Nico, hai, fi de partea mea. Că ne batem cu 2 boți. Cum nu începe niciodată. Bună, mă, că-s bune. Dar n-ai voie să apeși pe unul. Am și eu blue. Hai, da. Mersi, men. Băi, Nico, hai că punem galben. Hai, galben. Cât de care băiatul meu. Hai, măi, Nico, ce-ai făcut? Nu mai ai ce pune. Bă, dar Nico ăla și pe ăla din dreapta. Cu asta din față suntem... Hai că suntem. Hai, mă, că avem nevoie de verbe. Nu lua nimic, dar am scăpat eu de... Bine, era să uit să zic... La cred că era minus 200. Uai, de capul meu, uite-te așa. Deci dacă îmi dau skip... Ia și care minus 200. Da, fraților, cam acesta a fost videoclipul de azi. Sper că v-a plăcut. Uite, am făcut și level up, level 5. Bă, 5 like-uri vreau mult să se strângă la acest videoclip. Deci nu uitați, fraților, să apăsați butonaj de like și nu uitați, în descriere aveți cele mai blană link-uri. Și doar acolo putem să vorbim mai mult decât o facem prin comentarii, că vă dau inimă la toate. Eu am fost Vesti Boy și noi ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!